Ne aflăm împreună cu subsecretarul de stat din Ministerul Afacerilor Externe, Răzvan Horațiu Radu, șeful Serviciului de Contencios al României, cel care reprezintă România în fața Curții de Justiție a Uniunii Europene. Aș vrea să atacăm câteva probleme punctuale, clare, cu care se confruntă România și cetățenii români în privința legislației Uniunii Europene și aplicării sale în România și în alte state. În primul rând, aș vrea să vă întreb, Marea Britanie a luat măsuri privind, așa cum se știe, privind accesul cetățenilor străini din interiorul Uniunii Europene la serviciile de asistență socială și pe piața muncii din regat. Vrem să vă întrebăm, în ce măsură aceste măsuri pe care le-au luat britanicii afectează dreptul comunitar și în ce măsură afectează drepturile cetățenilor Uniunii Europene, inclusiv români, din acel stat? După cum bine știți, după 2007 a fost o perioadă de măsuri tranzitorii care au permis anumite restricții la libertatea de circulație a persoanelor din partea anumitor țări. Această perioadă a trecut. Cu privire la măsurile concrete pe care le iau un anumit stat împotriva cetățenilor români, în măsura în care acele dispoziții legislative sau administrative interne, dacă aduc atingere legislației Uniunii Europene, toți cetățenii români au posibilitatea de a reacționa și de a solicita sprijinul Comisiei Europene, dar și sprijinul autorităților naționale. În primul rând, pot sesiza atât Comisia Europeană cât și autoritățile naționale prin intermediul sistemului Solvit. De exemplu, noi pe site-ul Ministerului Afacerilor Externe, ca gestionare ai mecanismului Solvit în România, avem un punct de contact pentru Solvit și orice cetățean român care se află în Uniunea Europeană și constată că i-a fost încălcat un drept care ține de aplicarea legislației europene poate declanșa acest mecanism și ne poate sesiza simplu printr-un simplu e-mail. Pe de altă parte, dacă sunt situații care încalcă dreptul Uniunii Europene, de asemenea, cetățenii pot sesiza și direct Comisia Europeană. Comisia Europeană, care e singurul gardian al tratatelor, dacă constată că s-a încălcat legislația în materie, poate declanșa împotriva statului respectiv o procedură de infringement. Chiar în ce privește Marea Britanie, au fost în trecut proceduri de infringement declanșate ca urmare a unor sesizări care au venit din partea lucrătorilor români și bulgari. Odată declanșată o procedură de infringement, statul respectiv este obligat să se conformeze legislației europene. Numai că acest lucru se poate realiza doar în măsura în care este încălcată legislația europeană. Pur și simplu prin trimiterea unei scrisori la Comisia Europeană, la respectiva direcție generală care gestionează subiectul respectiv. Dar dacă poate părea prea complicat mecanismul, prin intermediul Solvit ei ne pot contacta, ne pot spune care e problema și dacă e o problemă, dacă noi identificăm că e o problemă care aduce atingere legislației europene, putem să o reglăm împreună cu autoritățile din țara respectivă. Cu punctul lor Solvit putem să o încercăm să o reglăm informal. În măsura în care problema nu se reglează informal, urmează a fi sesizată Comisia Europeană, care poate declanșa într-adevăr și o procedură de infringement cu privire la statul respectiv. Oricum, în ce privește mecanismul Solvit, până acum noi am reușit să reglăm informal o serie de probleme și să sprijinim cetățenii. De asemenea, ceea ce este important e că dacă ne sesizează prin intermediul sistemului Solvit, obligatoriu vor avea un răspuns și un răspuns rapid. Chiar dacă e o problemă care nu aduce atingere legislației europene sau nu e o problemă de competența Solvit. Ceea ce e important e că într-un termen foarte scurt, maxim o săptămână, li se dă cetățenilor un răspuns. Care să-i ajute. Chiar dacă nu e un răspuns satisfăcător, dar faptul că ai un răspuns din partea unei autorități, un răspuns foarte rapid,
eu zic că e suficient, e un punct de pornire. Și mai sigur, mai e și posibilitatea să se adreseze justiției locale prin intermediul unui avocat. Bineînțeles, și asta e o altă posibilitate, dar asta e o posibilitate care de regulă costă. Probabil mulți din cetățenii care sunt plecați afară nu au mijloace materiale de a se adresa justiției, dar e o variantă pentru că fiecare stat e obligat să aplice dreptul Uniunii Europene, care are supremație față de legislația internațională, față de legislația națională. Da. Comisia Europeană, în apărarea tratatelor și legislației Uniunii Europene, acționează statele membre în justiție, la Curtea Europeană de Justiție, cerându-le să transpună diverse directive, să transpună diverse norme de legislație europeană. România, din păcate, este, așa cum știm, are foarte multe decalaje de dezvoltare în mai toate domeniile, în mai toate sectoarele economiei și societății în general. De exemplu, pe mediu sunt foarte multe facilități vechi, foarte multe chestiuni, probleme vechi care au rămas chiar din perioada comunistă, cum sunt acele iazuri de decantare din industria extractivă. Cum rezolvă România aceste probleme fără să fie acționată în justiția europeană de către Comisia Europeană? De regulă, noi reușim să transpunem legislația într-un timp optim, să evităm să fim duși la curte pentru nerespectarea legislației, însă, într-adevăr, sunt și situații care implică un efort mai mare din partea statului pentru alinearea la exigențele europene. Problematicile de mediu, în general, ridică probleme nu doar României, ci și statelor membre. În general, acțiunile care privesc problemele de mediu sunt mult mai delicate. Aceste cauze sunt mult mai delicate pentru că a avea un mediu sănătos implică investiții. Practic, tu pentru a crea premisele necesare pentru o respectare a acquis-ului în materie de mediu, trebuie să cheltui foarte mulți bani. Asta e realitatea pe care toată lumea trebuie să o știe și din aceste motive toate statele au probleme mari pe mediu. Pe de altă parte, problemele care privesc mediul sunt probleme de durată, nu sunt probleme care pot fi rezolvate printr-o simplă modificare de legislație sau printr-o simplă înființare a unei instituții sau printr-o simplă investiție, exact. Pentru că o investiție în domeniul mediului implică un studiu de fezabilitate, un studiu de impact, implică costuri nu doar financiare, ci și costuri temporale. Dar totuși, cum stă România acum? Adică cât ne-ar costa, că vorbeați despre costuri, cât ne-ar costa toate aceste probleme de mediu? De ordin, un ordin de mărime, de zeci de milioane de euro sau sute de milioane? E greu să avansez eu o sumă, având în vedere că nu sunt direct implicat în acele investiții. Însă un lucru este cert, că acești bani, la un moment dat, acolo unde este cazul, tot vor trebui introduși. Pentru că dacă nu faci investiția la momentul respectiv, riști să fii dus la Curtea de Justiție, unde riști să fii condamnat și să fii și sancționat la amenzi pecuniare. Practic, sunt amenziile? Depinde, amenzile pe care Curtea de Justiție le poate da sunt în funcție de mărimea statului, de încălcarea respectivă. Ele evoluează de la stat la stat. De exemplu, o amendă pe care o poate primi Bulgaria cu siguranță va fi mai mică decât una pe care o poate primi România, iar cea pe care o primește România cu siguranță va fi mai mică decât cea pe care o primește Franța sau Germania. Dar de regulă, sancțiunile pe care Curtea de Justiție le impune sunt destul de mari și pot atinge uneori chiar și cifre de milioane de euro, astfel încât e mult mai indicat să faci investițiile respective acolo unde e cazul, la momentul oportun, pentru că până la urmă tot va trebui să le faci. Acea cheltuială tot trebuie angajată la un moment dat, iar în materie de mediu, Comisia Europeană este destul de angajată, are o serie de programe destul de clare și un mediu sănătos e unul din obiectivele majore ale Comisiei Europene. A plătit până acum, a fost în situația România să plătească astfel de amenzi? Până în momentul de față, din fericire, noi nu am fost încă condamnați de Curtea de Justiție. Mai mult, nu am fost obligați niciodată să plătim vreo sancțiune. Avem două litigii la ora actuală pe rolul Curții de Justiție. Sunt două litigii în care Comisia Europeană
ne-a cerut să plătim niște sancțiuni, dar litigiile sunt în desfășurare. Curtea nu a pronunțat încă o hotărâre în aceste cauze. Vă referiți la cele pe energie, nu? Exact. Sunt cauzele privind energia. E vorba de transpunerea pachetului 3 energie. Mai multe state au întârziat cu transpunerea acestui pachet, printre ele Germania, Polonia, Slovenia. România s-a aflat de asemenea printre ele, Bulgaria de asemenea s-a aflat în aceeași situație și Finlanda s-a aflat în această situație. Parte din ele au reușit între timp să-și transpună legislația în materie și în cazul unora curtea deja și-a retras acțiunile și există premize favorabile și în ce privește România, mai ales că proiectul de transpunere a acestor două directive privind energia electrică și privind gazele naturale este în discuția guvernului. Se pare că în următoarea ședință de guvern va fi pe masa guvernului pentru adoptare, după care va intra în Parlament. Cu cât transpune mai repede de acest proiect, cu atâta creăm posibilitatea ca Comisia să renunțe la această acțiune. Lipsa transpunerii poate să ne ducă la curte la o sancțiune destul de mare, pentru că curtea ne-a cerut să fim sancționați cu 30.000 de euro pentru fiecare zi de întârziere, pentru fiecare din cele două directive. Și să nu uităm că directivele sunt din 2009. Da. Deci Comisia Europeană a cerut. Comisia Europeană a cerut. Dar curtea încă nu a dat o. Curtea nu a dat și probabil nu va da în viitorul foarte apropiat, pentru că această procedură încă e în desfășurare. Noi avem acolo un punct de vedere pe care l-am trimis Curții de Justiție. Am cerut și desfășurarea unei faze orale. Avem o serie de argumente pe care vrem să le învederăm și acolo. Din punctul nostru de vedere, aceste solicitări nu sunt justificate într-o totul. În paralel, oricum am mers cu transpunerea completă a legislației. Cât de repede trebuie să fie transpusă ca să aceste directive, cât de repede trebuie să fie transpuse ca să nu existe pericolul să ajungem în situația să plătim? Cât mai repede posibil. Ele trebuiau deja transpuse din anii anteriori. Trebuiau transpuse. Directivele sunt din 2009, deci s-o cutiți și noastră de când aveam posibilitatea să le transpunem. Ca un semnal pentru Parlament. Să fim judicioși, trebuie precizat că parte din prevederile acelor directive, marea parte a prevederilor, erau deja transpuse prin legislația internă. Rămăseseră însă o serie de dispoziții care nu erau încă transpuse și acum Departamentul pentru Energie, prin proiectul pe care îl are în lucru și pentru care a obținut majoritatea avizelor, reușește să facă o transpunere totală, însă proiectul după aceea va trebui să treacă și prin Parlament.